Salut și bine v-am găsit pe canalul Fritz Valentin Gaming. În clipul de azi vă prezint o luptă în Tiger 2, fiind un tank greu german de pe linia ce duce către tankul de tir 10 E100. Tiger 2, după caracteristici, pare un tank destul de bun spre foarte bun, dar cu toate acestea, din păcate, îl cam urăsc. Îl cumpărasem mai de mult, apoi îl vândusem, iar acum l-am cumpărat din nou cu scopul de a cerceta linia ce duce către tankul E100. Ultimul tun al acestui tank Tiger 2 de 10,5 cm, dacă tragi cu normale, penetrează la 225 mm, iar cu gold penetrează la 285 mm, ceea ce e un lucru, cred, foarte bun. Un alt avantaj major tot al acestui tun, ultimul de 10,5 cm, este că precizia tunului este destul de bună pentru un tank greu, chiar foarte bună, de 0,3 cu aproximație, plus că ai viteza proiectilului spre foarte bună. Asta înseamnă că poți să faci o leacă de snipe cu el. Observ că nu avem niciun spotter în partea stângă, nu a spotat nimeni, dar până la urmă nici eu nu aș fi riscat să mă duc în zona respectivă, asta e, așa că m-am dus cu tankul mai spre dreapta după acel deal. Tiger 2 în zona cu teren moale se mișcă destul de greu. Din experiența mea de până acum cu acesta, am observat că viteza maximă este pe undeva pe la 40 km/h. Până acum începutul luptei a fost unul bun, a fost distrus un tank, din câte se vede, al doilea tank, dar vom vedea ce se întâmplă mai departe. În meciul de față am picat cu tir 10, asta înseamnă că sunt nevoit uneori să trag cu gold. Dar la 285 mm penetrarea nu o să am probleme. Am decât 6 proiectile gold, deci trebuie să fiu atent cum trag cu ele. Îmi era puțin teamă de zona din partea stângă, pentru că nu avem niciun spotter, absolut deloc. Tankul greu japonez Type 68, cel din față, stă într-o zonă destul de stranie. Văd că am pierdut destul de mult din viață. Este și o zonă destul de riscantă, deoarece stau destul de multe tankuri tip TD în spate. Două tankuri E100, nu-i bine deloc. Avem 50 TP în partea stângă. Aștept poate inamicii fac vreo greșeală. E100 nu bagă botul? Din păcate nu. Și Type 68 ăsta cam încurcă în zona asta cu tunul lui destul de nasol. Nu, din păcate inamicii nu vor să facă nicio greșeală. Semn că sunt jucători destul de buni. Văd că S-Kong încearcă să pătrundă prin partea stângă. Încerc să-l ajut pe Object 252U. Am tras odată. Aștept să încarce tunul. Încarcă destul de repede, sincer. Mai trag câte un ochi și în față. Văd că E100 tot nu vrea să facă push. Nu deloc. Avem un IS-3 în partea stângă, IS-3A, e un fel de autoloader premium. Am fost spotat. Era gata să penetrez pe 50 TP, prot. Scorul e destul de strâns oarecum, e în favoarea inamicilor, însă, ca să fiu sincer, sunt destul de uimit cum joacă aliații mei. Adică joacă destul de bine. M-am băgat destul de prost aici, m-a penetrat E100. Trebuie să-l distrug neapărat pe acesta de aici, pe IS-3. Distrus. Trebuie să fac side scraping. 703 nu m-a penetrat, ceea ce e și normal. Iar face side scraping destul de prost. Are unghiul mult prea mare. Trebuie să n-ai unghiul mare, mai micuț. Am încercat aici. Văd că tankul greu sovietic de tir 8, 703 Object, nu mai are curaj să facă push. Avem un paton de tir 9 în față, e one shot. A început să fie destul de multe tankuri one shot. Opa, E100 vrea să facă push agresiv.
Cred că aici puteam să fac side scraping. Și nu îmi lua din viață Patton. Asta e greșeala mea. Cumva Object 703 vrea să mă flancheze, a? Da, n-ai șansă. Aici m-am băgat prost. Din nou. Dar până la urmă nu prea puteam să fac side scraping în zona aia. Aici mă poate distruge. Din fericire nu a reușit. Aștept să repare șenila. Iar acum, pentru că sunt one-shot, sunt obligat cumva să fac side scraping. Să vedem ce face 703. Da, se comportă și el la fel. Mamă, ce side scraping gigantic. L-am penetrat, era clar. Să încerc și a doua oră. Aștept să încarce și e distrus. Da, side scraping mult prea mare, unghiul mare, asta e problema. Văd că în spate nu prea arată bine. Rinocerante a venit să ajute în zona asta. A tras, dar n-a penetrat. Eu fiind one-shot și cred cumva că acel shift, un tank cu nume destul de dificil în spate. T30 vine să flancheze pe E100. Una dacă i-o dai e perfect. Din păcate a fost distrus. Văd că inamicul E100 vine de sus și i-a dat-o destul de serios aliatului meu BZ75. Hai că celălalt inamic E100 e aproape one shot. Din păcate inamicul E100 din partea stângă are destul de mult la viață. Practic este full. O să încerc să trag în E100 din partea dreaptă. L-a nimerit. Dar din păcate aliatul BZ a fost distrus. Am rămas eu cu rinocerante. În față nu pot penetra nici cu gol. Abia mai târziu mi-am dat seama că E100 are blindaj de aproape 300 la turel. Eram atent și la E100 din partea dreaptă. I-a dat-o destul de serios rinocerante lui E100. Hai să tragem în E100 din partea dreaptă. I-am dat foc și l-am distrus. A mai rămas un E100. Aștept să încarce tunul. Ar trebui să penetreze. Cum în lateral n-a penetrat? Să sperăm că n-a crezut că dă ding în mine, dar din păcate nu. Asta e. Hai mă, rinocerante, poți să-l distrugi? Numai dacă tragi cu gol, dar altfel n-ai nicio șansă. Da, ca să fiu sincer, e o luptă destul de strânsă. Aici văd că Campanzer 50T vine să ajute pe rinocerante. Să sperăm că reușește înainte să fie distrus rinocerante de E100. Rinocerante i-a dat odată, dar din păcate a fost distrus de E100, iar E100 la rândul lui a fost distrus de aliatul Campanzer 50T. Sfârșitul acestei lupte este unul destul de dificil, deoarece Campanzer este un tank mediu, având un camuflaj specific unui tank mediu, iar inamicul Shift, un tank premium ceh, fără blindaj, are un camuflaj destul de identic. Practic e aproape identic cu acesta, tankul care se vede în imagine, însă consider că cel din imagine are un camuflaj în mișcare mai bun. Acum să vedem cum va evolua lupta. Voi ce spuneți? Va fi câștigată sau nu? Inamicul Shitka cu siguranță face snipe undeva prin zonă. Practic și eu dacă aș fi în locul lui aș face la fel. Probabil mulți o să spuneți că na, tu știi lupta. Însă, dinainte, jucând acest match live, știam că Shitka e prin zonă. Bănuiam deja. Acum, dacă va fi câștigată sau nu, nu o să vă spun. Vă las să vedeți voi. Din câte se vede, Campanzer a început să cucerească baza, dar văd că nu vrea să staționeze într-un loc. Tot se mișcă continuu, iar din lateral, Campanzer a tras în el. Acum să vedem ce face și celălalt aliat. Din păcate, ambii aliați sunt one shot. Dacă Shift PTK nu a fost spotat cât timp a tras, înseamnă că e un jucător bun, trăgând mai din spatele tufișului. O metodă pe care o folosesc și eu. Aliatul celălalt, Campanzer 50T, se duce în partea dreapta a hărții.
mai exact la 6. Probabil dorește să flancheze pe shift. Din păcate, e 1 la 1 în momentul de față. Ca să fiu sincer, eram foarte nervos pentru că am distrus 4 tancuri. Din păcate, lupta a fost pierdută. Asta e, nu toate luptele pot fi câștigate. Chiar dacă a fost înfrângere, lupta a fost una bună. Da, se putea mai bine, dar asta e. Pentru mine, Tiger 2 rămâne un tank pe care încă oarecum îl urăsc. Îl joc destul de rar. Am distrus 4 tancuri, aproape 3000 damage. Aici cred că se putea mai bine. Iar cu creditul am ieșit pe plus, chiar dacă am cont premium. Din păcate, tankurile nemțești sunt cam scumpe la muniție. Hai să termin acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!